Salut! În această seară o să facem o rețetă foarte simplă. Ciocolată în aluat de foietaj. Foietajul este cumpărat. Nu am avut timp să-l fac, dar este foarte simplă această rețetă. Folosim 250 de grame de aluat, un pachet, o ciocolată, acum depinde de care găsiți, de 120 de grame, de 150 de grame, eu am folosit de 150 de grame. Se întinde aluatul, desfacem ciocolata și o să o punem peste aluat, o așezăm în așa fel încât să putem să tăiem aluatul în fâșii, așa e cel mai corect. Tăiem aceste fâșii din aluat pentru a-l împleti. Este o rețetă foarte ușor, nu durează mult, la cuptor se ține doar 30 de minute, la 180 de grade l-am ținut eu, acum depinde și de cuptor. Dar când vedeți că e aluatul deja rumen și crește puțin, este deja copt. Aici vă arăt cum împletesc aluatul peste ciocolată. Vedeți cât de simplu este. Nu este foarte complicat. Poate să-l facă oricine în casă. Acum peste aluat o să folosim oul bătut cu o pensulă de bucătărie. Așa, ungem bine aluatul ca să nu pice alunele după ce o tăiem, după ce tăiem feliile. Eu am folosit alune de cojite, acum de care găsiți. 40 de grame de alune, le-am pisat bine cu sticla. Puneți după cum vi se pare, mai multe alune, dacă vă plac alunele, mai puține, dar mie așa cum o să vedeți, așa cum o să iasă la final, așa îmi place. Se unge tava, înainte, chiar dacă am pus pe hârtie de copt, eu am uns tava cu un spray. După 30 de minute, așa o să arate rezultatul final. Uitați ce rumen și frumos a ieșit și a crescut. Vedeți, nu s-au ars nici alunele să nu fie amară. Acum se porționează felii mai subțiri sau mai groase, depinde, v-am spus, după plăcerea fiecăruia sau după gust, după cum dorește. Vă doresc poftă bună, vă aștept și cu altă rețetă.